Tema 3. Sănătate, temă importantă. Până la data de 1 mai, guvernul va trebui să restrângă serviciile medicale din pachetul de asigurări de bază. Corect. Ce servicii veți scoate de acolo? Adică, mergeți pe principiu asigurăm doar cazurile grave sau pe principiu asigurăm în funcție de criterii, alte criterii. Eu știu, frecvența unor boli, costuri și așa mai departe. Asta este un răspuns atât de important încât aș vrea să-l dau foarte tehnic atunci când îi am pe domnul Niculescu și pe domnul Arafat lângă mine, pentru că eu sunt jurist și cred că trebuie să vi-l dea niște medici. Ceea ce știu este faptul că, evident, asistența medicală de urgență, în primul rând, va fi acoperită, pentru că nu poți să spui unui om care are un accident că îl primești în spital doar dacă are asigurare sau dacă nu, nu. Programele naționale, fie că e vorba de programul oncologic, cel care, din păcate, a generat atâtea probleme în ultimele zile și pe care acum, în sfârșit, sper să-l rezolvăm miercuri. Deci, repet, ceea ce intră mai departe în pachetul de bază ține de niște standarde europene și ține de niște criterii pe care prefer, încă o dată spun, să le prezint atunci când am lângă mine responsabilii specialiști. Nu vreau aici să fiu specialist în sănătate, chiar dacă cred că am fost ministru și la sănătate, nu? Vreo și 3 săptămâni. Și la sănătate. Nu, la justiție, la justiție chiar mă pricep, dar n-am avut ocazia să fiu ministru. Puteți să vă faceți președinte în 2014 dacă vă specializați așa în toate domeniile. Nu, pentru că eu cred că președintele nu trebuie să se bage în justiție. Să nu se bage în justiție, dar în 2014 puteți candida, așa specializat. Nu, nu pot candida. Nu pot candida în 2014, chiar dacă înțeleg ironia dumneavoastră sau capcana, profit nu de ocazie. Capcană, nu atunci, permit. Dar oricum profit de ocazie, ca să lămuresc și lucrul ăsta. Nu pot candida în 2014, în primul și în primul rând, pentru că avem o înțelegere politică a USL-ului, care m-a dus inclusiv pe mine în funcția de prim-ministru, dincolo de celelalte victorii electorale. În al doilea rând, pentru că eu cred cu adevărat că președintele trebuie să fie un mediator și nu un jucător. Și asta presupune o experiență de viață pe care eu încă o acumulez și o voi acumula, sper, până pe la 50 de ani și după. Și în al treilea rând, pentru că măsurile pe care guvernul pe care îl conduc eu acum le va lua în acest an. Sunt măsuri radicale, măsuri care schimbă lucruri care nu s-au schimbat de 20 de ani. Ceea ce înseamnă, ca să lămurești acest lucru, că anul viitor și în următorii 2-3 ani probabil că vor fi foarte mulți oameni în România nemulțumiți, iar efectele pozitive vor veni în anii care urmează, așa încât și ca plan personal de carieră 2018 19 dacă nu este un an consider. Este un an important pentru România, pentru că vom avea președinția Uniunii Europene pentru prima dată. Dar în 2024, deși lumea zâmbește când vorbesc, eu să am 52 de ani. Cine vă crede domnul că Tapa, stați până în 2024, domnul Pont? În ce fel stau? În sensul că să nu dispar din politică? Să funcția de președinte 10 ani de zile. Am acest, dacă vreți, avantaj foarte mare. Am acest mare avantaj, dar și dezavantaj al vârstei. Și anume, când vorbesc de 2024, oamenii zâmbesc. Da. Dar dacă iau în considerare că în 2024 o să am 52 de ani, după părerea mea, un președinte bun, după 50. După 50? După 50, un președinte bun. Sub nicio formă sub 50? Nu cred, nu. Sorin Oprescu s-ar califica la asta, nu? Sunt mulți care se califică, dar eu îl susțin pe Crin Antonescu. Chiar dacă Sorin Oprescu începe ușor-ușor să-și pregătească o eventuală candidatură. Păi tocmai a spus că nu candidează. Cum acum politicienii știți cum spun, vrute da, și nevrute. Știu. Dumnezeu îi mai crede. Da, nu doar politicieni. Nu doar politicieni. Revenind la sănătate, la important, sănătate. Criza da. Citostaticelor aici nu să vă lasă scăpați nu ușor vreau și să vă spun lăsați. De ce. A spus în discuția cu cititorii Hot News că veți debloca cei 800 de milioane, să ajungă repede... 800 de mii de euro. 800 de mii de euro, să ajungă miercuri. Repede la spitale, da. Astfel încât să fie achiziționate de la Unifarm, unde există, înțeleg, acele medicamente esențiale pentru tratarea cancerului. O parte importantă a medicamentelor există la Unifarm, altele nu. Întrebarea e, da. Domnule premier, cine răspunde pentru această gravă problemă întârziere. Lăsată... nerezolvat atâtea luni, timp în care au avut de suferit, atenție, bolnav de cancer. Nu cred că ne jucăm cu asta. Stați un pic, pentru că problema de fond
aceasta este și trebuie modificate două legi și trebuie obținut de la Consiliul Concurenței faptul că nu avem, nu e ajutor de stat. Nu știu, eu sunt de vină, că nu, că după ce am vorbit în noiembrie, n-am acordat atenția necesară și am lăsat circuitele birocratice să blocheze această decizie. Păi, stați puțin. Și este meritul media și al opiniei publice că s-a mobilizat și uite, astăzi, înainte să vin la dumneavoastră, nici nu vreau să vin la dumneavoastră, până nu am stat o oră jumate cu ministrul bugetului, cu Ministerul Sănătății și cu șeful de la Unifarm și am reușit să deblocăm lucru. Dincolo de asta însă, există și cazuri speciale. Aseară, de exemplu, a fost prezentată la o televiziune, nu contează, un caz special, absolut dramatic, al unei tinere care are nevoie de un medicament citostatic, s-a dus la spital, la Fundeni, ca să vă spun direct, și s-a spus că nu există medicamentul. S-a verificat după acea emisiune, medicamentul există. Dar medicul șef de secție i-a spus că mai bine să ducă să și-l cumpere. De ce să-l dea din rezerva lui? Astea sunt probleme punctuale. Așa, și medicul șef de secție pățește ceva? Asta am întrebat și eu azi, putem să-l dăm afară azi? Așa, că vreau să-l dăm afară? Și mi s-a spus, nu, conform legii n-am voie să-l dau afară. Conform legii, managerul spitalului va face un control și poate că colegiul medicilor va spune ce pățește acest. Vreau să spun că ne-am făcut atâtea legi în care, ca și cu dezăpezirea până la urmă, în care avem foarte puține instrumente și avem doar răspundere. Da, asta o descoperiți acum când sunteți la guvernare, că acum vă propun un exercițiu de maximă onestitate. Dacă erați acum în opoziție, liderul PSD în opoziție fiind, și guvernul Boc sau altul, Ungureanu, sau da. Cine vreți dumneavoastră, avea problema asta cu citostatice. Sigur că îl criticam. Ce spuneați? Demisia Boc. Categoric, da. Da. Asta aș fi spus. Demisia Ungureanu. Da. Eu întâi vreau să rezolv problema. Păi și de după ce? Aia, dacă îmi cer demisia, le dăm și demisia. Dar aș vrea miercuri să rezolv, ceea ce nu s-a rezolvat în atâția ani. Așa, deci problema e justificat problema să spună pentru întârziere, da, asta să răspundă prin demisie primul ministru. Da, e justificat. Și ce le răspundeți? Le răspund că miercuri vreau să rezolv problema. Care nu s-a rezolvat de 4 ani. Și după aia pot să-mi ceară demisia. O să spună, bravo, ați rezolvat problema, dar de ce a durat atâta timp că sunteți premier din mai? A, nu, din noiembrie a apărut din nou din noiembrie. Problema. Din noiembrie până deci nu în ianuarie. Puteți zice guvernarea, tralala. Dar nici n-am făcut, nici n-am dat vina pe altcineva. De ce n-ați rezolvat din noiembrie până acum? Pentru că încă nu reușesc să fac aparatul guvernamental să funcționeze așa cum mi-aș dori eu. Iar, ca să continuăm, onestitatea până la capăt. Ăsta e un caz pe care l-a aflat media de nefuncționare a aparatului birocratic. Eu cu asta mă confrunt în fiecare zi de 10 ori. Chem, o luăm de la capăt, vorbim, se duc la ministere, iar se întorc și cu grupa pregătitoare și cu dezăpezirile și cu toate celelalte. La un moment dat, sigur că poate mai dăm mai jos de primul ministru să fie niște responsabili, că altfel totul dar se poate pune... chiar și răspunde cineva la un moment dat, că de răspuns văd că nu răspunde nimeni. Au mai răspuns. Acum. Prefer să, când iau măsuri să... Tot la sănătate, domnule prim-ministru, și vă mulțumesc pentru răspunsuri. Care sunt măsurile din bugetul pe 2013 prin care suplimentați fondurile la sănătate, având în vedere că salariile rezidenților și ale medicilor, și asta e o problemă foarte importantă, corect. Ați anunțat că nu le măriți. Chiar acum câteva zile. Dar stați un pic, aici s-a creat un subiect care m-a afectat foarte tare. Am apărut așa, domnule, sunt un monstru că nu vreau să măresc salariile. Deși s-a spus foarte clar și în campanie electorală și cred că și toți analiștii au spus foarte clar, în condițiile în care am refăcut toate salariile la nivelul 2010, inclusiv pentru medici, da, și pentru profesori, pentru tot aparatul bugetar, 2013 pentru toată lumea va fi un an în care la salarii e greu să umbli. De altfel, așa am discutat și cu femeiul, dacă după ce am adus salariile la 2010, venim să spunem iar mărim salarii, reacția va fi foarte negativă, pe bună dreptate. Ceea la ce femei, cred... adică? Nu doar la femei, cred că și în zona privată se va spune, domnule, uite, la stat, la toți, inclusiv la medici, și pe bună dreptate, ați reîntregit salarii din ce? Din taxe și impozite. Hai să găsim un echilibru. Dincolo de asta, evident că există cazuri speciale. Rezidenții care sunt plătiți foarte prost. Și nu doar. Și medicii până la urmă sunt plătiți foarte prost. Zona debutanților în educație, la care dacă nu putem umbla la salariu anul ăsta, de fapt am umblat în sensul că am restituit ce era 2010, dar nu mai putem să dăm în plus, împreună cu miniștrii de resort și cu Ministerul Finanțelor putem găsi alte pachete stimulative prin care să-i ajuți dacă nu poți la salariu,
să poți să-i ajuți cu locuința, cu diverse alte cheltuieli. Însă asta presupune o anumită strategie pe care putem să o punem în practică, fiind inventivi și nu doar spunând, dom'le, dați-ne bani de la buget, că bani de la buget e greu să fie în acest. În ce orizont de timp vă propuneți să găsiți soluțiile astea creative? Astea se găsesc tot timpul.